Doamne, ce plictisitor e. Ok, clipul ăsta deja l-am mai văzut odată. Mă, frate, da. Bă, da, evident, deci nu mai găsesc nimic, frate, amuzant, care să mă distreze și pe mine. Bă, m-am plictisit să stau toată ziua în casă și să scrollez pe telefon, să mă uit la clipuri amuzante. Oare ce să fac asta? Mamă, ce zi mi-a venit. Oare ce face Adi? Oare e acasă? Pentru că, nu știu, chiar ar vrea să mă văd cu el și să-i cer să vă zic. Nu știu, a început să îmi placă de el un picuț, adică, na, am un mic crush pe el și aș vrea să ies acum cu el, că, nu știu, mi-am făcut și părul frumos, azi m-am și machiat și poate o să mă complimenteze și o să mă scoată în oraș. Ok, deci o să mă duc afară pentru că sigur nu face nimic, așa că poate o să iasă cu mine. Așa, hai să vă... Wow, uite la acolo pe Adi, oare ce face? Adi, ce faci? Bună, am niște treabă, lasă-mă puțin în pace. Adică, ce treabă ai? Am treabă, nu vezi că am treabă, uite, am aici o grămadă de chestii de cărat faia, ia. Ce treabă ai, Adi, ce e asta? Mai ai o cutie efectiv goală. Păi da, am două cutii goale, că am depus o grămadă de chestii, hai, te rog, Bea, lasă-mă, că chiar am o grămadă de treabă, n-am timp de nimic. Nu vezi ce frumos mi-a făcut astăzi părul, nu zici nimica? Da, parcă e mai așa, mai gras față de obicei, da. Adică gras, să ia ca pe un compliment? Da, iau ca pe un compliment, hai, pleacă că am treabă. Adică, ce-ai făcut acolo? Bea, am treabă, lasă-mă că îmi strici planul, lasă-mă, pleacă, te rog, n-am timp să stau cu tine azi, pleacă. Ok, da, băi, chiar... Bea, pleacă că sperii pe câinii. Ce să sperii, mă, câinii? Dar eu chiar voiam să stăm astăzi împreună, nu știu, poate ziceai că, adică, mă rog, observai că m-am machiat așa foarte frumos și ziceai că vrei să mă scoți în oraș sau ceva, la un restaurant. Eu să te scot pe tine în oraș? Da, ce are? Ca prieteni, adică nu altceva. Da, nu știu despre ce vorbești. Bă, dar pe bune, de ce ești o cutie? Au, băi, am treabă, bă, Bea, hai, gata, nu, că mă mut în casă, dacă văd că nu mă lași aici. În casă? Bă, dar de ce nu vrea Adi să stea cu mine pe bune acum? Bă, efectiv, s-a acostumat într-o cutie și preferă să stea efectiv postată. Bea, stai, nu pleca, Bea. Ai o cutie? Nu! Atunci nu mă interesează. Bă, ce mă? Nu, deci efectiv sunt foarte nervoasă acum și efectiv nu știu ce să fac. Deci efectiv nu știu ce să fac. Bă, frate, Adi nu m-a băgat deloc astăzi în seamă și eu chiar am crezut că poate mă place și el, dar nu știu ce să fac. Mama, mi-a venit o idee, deci pare foarte ocupat Adi din anumite motive și mă gândeam efectiv să comand niște camere, să-i le pun în camere să văd ce face el atât de mult de nu poate să efectiv să vorbească cu mine. Mamă, deci ce idee bună am, Doamne! Ia stai să sun acum la un magazin. Alo, bună ziua! Aoleu, bună ziua! Aș dori și eu să comand vreo 5 camere, cam așa. Așa, 5 camere cu monitor, mai mult, mai doriți? Nu, atât ar fi perfect. Vindem roșii stricate, praf de pușcă, arme. Nu, ce? Adică arme de-astea, de jucărie, pistoale cu apă, da? Ok. Sunteți la poliție? Nu. Ok, atunci nu contează, nu mai contează. Îmi spuneți, vreți acum? Că acum vine curierul. Da, doar cele 5 camere. Să n-au și la dumneavoastră, uitați aici, uitați ce în față. Ok, bună ziua. Dar ce-i ținută dumneavoastră? N-ar trebui să aveți o ținută mai... Păi, asta e ținută de curier, geacă galbenă și adidas și galben. Aha. Ia, am aici 5 camere. Perfect. 5 camere și o cameră monitor. Auziți, nu vă supărați că vă pun astfel de întrebări, dar îmi puteți da, vă rog frumos, hainele de curier de pe dumneavoastră? Hai, și tu știu că ești o fată frumoasă așa, totuși nu. Bă, nu, vreau să livrez și eu camerele astea la rândul meu, îmi dai sau nu uniforma? Ok, bine, ia, Doamne, dai pe mine. Am crezut că aveți și dumneavoastră un maieu ceva, dar să știți că mai trebuie să mai lucrați un pic la pătrățele, că nu sunt așa de bine Ce? definite. Cum adică sunt perfecte? Da, mai merge să lucrați un pic. Oleu. Zi frumoasă! La revedere! Da, sper că nu se supără. Ok, deci să-mi pun acum toate hainele acestea ca să mă duc special să le livrez lui Adi și să îi le montez eu în casă ca să am eu acces la ele. Bă, da, efectiv o să își dea seama că sunt eu. Nu, stai, am o idee mai bună, stați așa. 1, 2, 3 și...
Da, ia uitați ce mustăcioară am. Acum, sigur, n-are cum să mă recunoască. Așa, de se iau cutia asta. Oh, bă, ce mă așa de grele, bă, camerele astea a crezut că sunt mai ușoare și ele. Doamne, dar lasă că o să-și facă ele treaba, sigur, de toți banii ăștia. Chiar eu nici n-am plătit pentru camerele astea. Cred că au fost din partea casei, da? Nu mai contează. Mamă, ce miroase uniforma asta, vai de că pe aștept să o dau jos. Doamne, dar omul ăla nu se mai spăla și el, nu a avut și el de săpun, de deodorant, de astea. Așa, să pun aici cutie. Uite că tot voia Adi cutie. Așa, să pun aici. Aoleu, mamă, ce bine a fost. Ok, o să ignor chestia asta. Bună ziua! Stai, Bună ziua, domnule. Bună ziua! Bună ziua. Am aici un pachet special pentru dumneavoastră, un cadou de la cineva cunoscut, care o să rămână anonim, pentru că nu mi-a zis numele. Sunt aici niște 5 camere de supraveghere, pentru că acea persoană dorește să vă simțiți în siguranță în casa dumneavoastră. Bine, domne, vă mulțumesc. Stau, și m-a rugat pe mine personal să le iau și să le montez în casa dumneavoastră, pentru că... Stai, domne, calmați-vă puțin, domne, veniți încoace, uitați, montați una aici, una în colțul ăla. Nu, stați că mi-a zis exact poziția în care trebuie să le pun. Stați liniștit că știu eu unde, ce știi cum... Dar cine e, bă, ăsta de pune? Cristel îmi pune camere în casă, ce are, a nebunit? O persoană mai dragă pentru dumneavoastră. Mai dragă, cine să fie, mă, Deni? Vai, deci nu poți crede așa. Nu mai contează, ideea este că persoana respectivă este anonim. Nu mai contează, lăsați-mă să pun camerele și gata, așa. O să punem una... Unde să pun, mă, ca să pot să-l spionez pe adica lumea? Aici. Adică... Cred că tu și scupi, cred că am răcit un pic, dar nu cred că vă deranjează, nu-i așa? Nu, oricum nu e contagios, așa. Da, seama, vă rog frumos să nu mai încălcați pe masă, că acolo mănânc și eu. Așa. O să pun una aici la intrare. Cine pune o cameră de supraveghere în bucătărie? Ce comentați? Nu, iertați-mă. Nu știu, aici, o să mai pun una aici pe hol și o să-i pun una aici în cameră. Uite, de ce mirose domnul ăsta parfum de femeie? Bine că miroase măcar parfumul de femeie, să nu se simtă transpirația de la celălalt domn. Da, mă rog. Da, o să-i pun o cameră. Și în dormitor, cine îmi pune camere în dormitor? Așa mi s-a cerut, așa o să fac. Dar nu puneți degetul pe buze. Așa, mă scuzați. Da. Mulțumesc frumos. Eu mi-am făcut datoria, banii. Le-ați calibrat cu ăla? Banii. Cu monitorul? Trebuie să rești. Da, am uitat. Cum se face asta? Cred că așa. Una, două. Așa, perfect. Și mai am una aici. Așa, una aici. Le-ați gata pe toate? Și pe ăla din dormitorul meu și din tot? Stați că nu mai știu unde am pus o cameră. Așa. Gata. Perfect, am pus pe. Mulțumesc frumos, zi frumoasă, monitorul rămâne la mine, că așa mi s-a... Adică... Că... Oricum, dumneavoastră puteți să vă conectați de la calculator, știți? Ok, bine, da, bine, la revedere, mai bine. Cu mustața aia împuțită. Și mustață... Bă, chiar nu mai contează pentru efectiv, planul meu a reușit și acum o să pot să-l spionez pe Adi de la mine din casă, ca să văd ce are el atât de important de făcut, de nu poate să iasă cu mine. Ok, gata, am ajuns acasă, m-am schimbat și... Aoleu, doamne, trebuie să scap și de musața asta. Așa, mamă, ce m-a durut aici, fața aia, s-a lipit bine musața aia. Bun, și acum să mergem în cameră și să vedem ce face Adi. Așa, hai să intrăm pe acest monitor. Bun, hai să vedem. S-a conectat. Deci asta e camera de la el din casă, văd. Ok. Uite, am intrat așa. Uite-l pe Adi, Hai să vedem ce face Adi, mă. Bă, dar ce cu Bă, lasă-mă camerele, doamne. Zi, că mă de cum miroase. Ce idee are, bă, ăsta miroase camera. Da, ok. Bun, hai să continuăm aici. Stai, înainte să mă apuc de treabă să văd ceva. Ce faci, mai? Mamă, stai, ăștia miros la brânză și ăștia. Ce, mă? Doamne, ce scârbos. Ia stai. Bă, ce faci? Bă, ăsta mănâncă... E puțin, da. Dar e puțin spălație aia și șapcălia. Oleu, babă, și că îi scox, babă, aia n-a mișcat-o niciodată de 10 ani, nu contează. Bun, n-avem timp de asta. Deocamdată... Eu nu înțeleg cum îl plac pe omul ăsta, dar mă rog. Este timpul de altceva în momentul de față. Trebuie să ne punem neapărat aici, să ne bronzăm puțin, să ne punem cu fața la geam așa. Ăsta și-a pus șezlong efectiv în casă și-a pus și umbrelă. Bă, dar adică cum crezi că ar putea să bată soarele în casa ta pe bune? Așa, un radio frumos.
Și nu în cele din urmă trebuie să ne punem protecția solară, bă frate, să nu ne ardă soarele, așa că ne punem repede costumul de baie pe noi. Perfect, Bă, ce cu costumul ăla e? Și acum Ăla-i direct costum de plonjon. fete. Mamă, ce cap de șezlong a dat, Doamne ferește. Ia uite, am mai și adormit. Bă, nu, mi se pare ireal. Stați așa, să-i subic de pe cameră. Bă, efectiv, omul meu și-a mirosit papucii și după aia am mâncat brânză. Nu, nici nu vreau să vorbesc despre chestia asta. Ok, hai să intrăm și pe altă cameră. Nu știu, cred că o să intru pe camera din bucătărie să vedem dacă s-a mutat de acolo. Și, ia uite-l. Ce Nu facem? spun o leacă pe mâini, că m-am murdărit de la bikini-ul ăla, mă frate, nu știu ce s-a întâmplat. Așa, bun, hai să facem și noi aici o ciulama, că ce ne mai tragem atâta de șireturi, bă frate, n-ai cum să nu mănânci, bă, în casa asta nimic, să ai să spargi mâncarea asta, că oricum nu e mai bună, să ai expirat de vreo 3 ani. Perfect, o să punem aici grătar, perfect, de aici o așa. Aia zic, ia uite cum se gătește frumos, elegant, bă, n-ai cum așa ceva, mai bun ca de atât nu se face. Mai zicea de mine că calc pe masă. Așa, și acum repede urgent să bag 64 de supe. Bun, să hai să umplem masele. Așa, 64 de supe de ciuperci și... Bă, ce mă, ăsta mănâncă efectiv câtă... Bă, cum e posibil să mănânce atâta supă? A doua tură. Bă, ce? Mai bagă încă o tură de supă. Băi, o să te nici, Doamne ferește. 2, 3. Bă, Adi, oprește. Bă, de ce nu mă aude, frate, prin camera asta? Doamne ferește. Bă, calmează-te. Bă, dar omul ăsta nu este Cotură, că după nu mai intră. Cotură și... Bă, dar cât să mănânci? Cât are, mă, stomacul? Aoleu, stai că-i se vor certă. Aoleu, stai că încă una repede. Aoleu, am avut prea multe. Mamă, bă, cât s-a făcut. Bine, era de așteptat totuși, sincer. Aoleu, mi-au crăpat pantalonii în fund, trebuie să mă duc repede la mine în dormitor să mă schimb. Aoleu, la dormitor, ia, stai, să schimb camera acum, să intrăm pe camera de pe hol, așa, cred că asta era camera de pe hol. Ia hai să vedem cum urcă pe scări. Uitați, nici mai, bă, efectiv, nu intra pe ușă, Doamne ferește. Ok, și să intrăm pe o cameră din camera lui, hai să vedem care asta. Uite, asta e de aici, de la intrare. Uite, efectiv am intrat. Aoleu, nu mai ai supărat toaletă. Aoleu, n-are nimic, că mă spăl. Aoleu. Ok, nu o să intru pe cealaltă cameră ca să văd cum se spală Adi. Nu o să facem asta, efectiv o să așteptăm. Și... stai, am ieșit, hai să vedem ce se... uite, am intrat pe cealaltă cameră. Ce facem? Ia uite, mă, a revenit normal, nu mai e gras. Deci, bă, frate, ce a fost acolo la baie a fost altceva, bă, acum nu m-am mai simțit așa de bine de să fie vreo 3 zile bune. Acum să băgăm repede un sandwich după asta. Bă, da, cât mai mănânc omul ăsta. Și acum mi-am cumpărat niște jucării și tot trebuie să le testez până la urmă. Jucării? Avem așa, ia să vedem. Ce e aia, mă? Asta? Uite, bă, cum a zburat. Opa. Deci să vezi. Bă, efectiv, ce e aia? Ia, să scrieți în comentarii dacă știți cumva ce chestia aia, jucăria aia de oare, efectiv. Da, nu știu ce e așa, acum trebuie să punem astea neapărat, așa, frumos, da. Ce stălea? What? Degețelele, bun, perfect. Și acum când mai vine Cristinel la mine în casă și e intrus, efectiv, direct degetul în ochi, face au, deget așa, perfect, asta e. Foarte ciudat. Așa, și mai am aici de... Să vedem cu mine? Hai să vedem ce face amsterilă, bă, frate, că nu am mai văzut de mult să scot din buzunar. Ce fa, bă! Uitați, nu știam că Adi are un hamster. Băi, puricosule! Uite cum se mișcă pe rotiță, vedeți și voi. Băi, puricilă! Ia uite, a ieșit. N-auzi, bă, puricilă! Bă, dar de ce zice purice? Băi, puricosule, fii atenă. Bă, nu mă trata pe mie cu fundul. Ia uite ce fuge de Adi. Mișcă din codiță. Doamne, mă, frate, ce face, mă, puricosul ăsta mic? Așa, bă, ascultă-mă. Aoleu, băi, ce făcut aici? Doamne, dar cât s-a dus, mă? Ia uite, mamă, cât a lăsat trail în spatele lui, ia uite, s-a culcat acolo. Bine, băi, căcăciosule, stai că vezi că trebuie să faci curat aici, că eu nu mai intru în dormitorul ăsta și până nu faci curat nu mai dau nimic de mâncare. Așa, acum să mă rog puțin până în bucătărie, că am uitat ceva în frigider,
cred. Bucătărie? Mamă, repede, trebuie să schimb camera. Stai așa că nu mai știu care era camera. Cred că asta, sigur, asta era. Uite, așa, bun, perfect. Aoleu, frigiderul, stai să iau repede din frigider ce aveam nevoie așa. Din frigider. Mamă, s-au făcut astea direct, pai de capul meu, ce că nici mai sunt roșii, s-au făcut bulion verde, fai, ai. Câte chestii scârboase era din casa lui. Mamă, păi astea-s bune, mama, astea-s bune de pus așa după ureche, că sunt medicinale. Ia, stai, cum le aruncam, mă, să le pun după ureche? Ce mă? Aoleu, Doamne, sper să nu dea în cameră. Aoleu, ia stai că dacă cred că cu ăsta pot. Ce mă? Mamă, ce e ăla, mă? Mamă, ce idee mi-a venit să dau în cameră, ia? Nu. Mamă! S-a blocat camera. Bă, nu mai merge. Nu mai merge să mai intru pe cameră. A picat camera. Nu, ce mă fac? Nu mai pot să nu mai spuneți acum pe Adi. Aoleu, ce mă fac? Mai am o soluție. Știu că am o poțiune care mă făcea micuță și pot să mă fac așa și să intru în casa lui fără să-și dea seama. Efectiv, o să fiu un șobolănel dacă vreți să ziceți așa. Bun. Hai să mergem repede în bucătărie să luăm acea poțiune, să mergem să spionăm în continuare pe Adi, pentru că, da, omul efectiv a distrus camerele, da, și am mai dat și atâția bani pe ele. Doamne. Bă, perfect. Am luat poțiunea și acum, hai să mergem la Adi acasă și ne facem micuți ca să îl spionăm în continuare. Ok, gata, am ajuns și acum hai să ne dăm poțiunea. Bun, 1, 2, 3 și... ia uitați, mamă, chiar a funcționat. Ok, hai să mergem repede în casa lui Adi. Uite, îl văd că e acolo, efectiv, e pe hol aici. Așa, mamă, am deschis ușa, bun, repede să închid aici. Aoleu. Și hai să-l spionăm. Aoleu, nu, deci vine momentul. Mâinile sus! Mâinile sus, toată lumea! Nu, te rog, nu da, bine. Mâinile sus, ești intrus la mine în casă. Bam. E momentul să te predai. Nu, te rog, iartă-mă, n-am vrut să intru în casa. E de fapt casa mea, e o problemă la tine. Nu e casa ta niciodată, eu sunt în acte. Nu, eu, e casa mea, ajutor, te rog, lasă-mă pace. Ok. Sună poliția, nici poliția nu te mai poate salva. Asta este, spune ultimele tale cuvinte. Nu, ultimele mele cuvinte. Ia de aici. Op. Bă, nu mai văd nimica. Tragă-te, te puși. De ce faci, mă? Mă pușcă. Aoleu, m-a pus aici. Aoleu. Atac, unde ești? Vino coace, unde te ascunzi? Și de mine m-a văzut? Aoleu, nu m-a văzut, nu mai vede, stai că mai dau una. Ia de aici să vezi dacă mai... Nu mai da. Mai văd din nou. Ochii, mamă, de ce facem asta? Aoleu, mă sună prietena mea cea mai bună, ia stai să-i răspund. Ce? Eu nu-l sun. Unde mi telefonul? Unde mi mă telefonul? Aoleu, stai că nu mai găsesc. Unde mi l-am pus, bă? Aoleu, l-am pus în chiloț, gata. Alo? Alo, da. Bună, Raisa, ce faci? Cine-i mă această fată? Bună. Uite bine la cafea cu fetele. Păi știi ce m-ai sunat? Pentru că vreau să mă văd și cu tine, că m-am plictisit de fetele acestea și vreau să mai ascult cineva, că sunt foarte plictisit. Ce, mă? Vino la mine acasă dacă vrei mâncăm ceva, că am o grămadă de supă de ciuperci. Deci cu această Raisa se vede, Bine. Vino, nu hai, mănânc, că sunt la regim. Ok, bine, hai că te aștept aici. Trebuie să fim slim fit. Ok, bine, dragă. Dragă? Nu, deci nu se poate așa ceva. Bă, deci, nu mai pot. Cine-i mă această Raisa, pe bune? Ia stai, aștept aici să vedem, să văd. Papa, te aștept. Ce mai pupic? Ia uite-o, mă. Bună, Raisa. Bă, cine-i mă asta? Stai că te trag eu de mână, Hai, vină încoace. Aoleu, mamă. Dragule, nu știu, e ușa foarte strămută, nu știu, mărește și tu. Da, trebuie să fac eu mai mare, trebuie să fac eu ușa mai mare. Vino să te pup. Ce, mă? Nu, deci nu se mai poate așa, Nu, deci trebuie să mă transform mai apoi. Hai, 1, 2, 3 și... Băi, nerușinatule! Bună, Bea, bună. Băi, Adi, deci tu cu mine nu poți să te vezi, dar cu această Raisa, care-i 4x4, te poți vedea. Ce, adică, Bea, tu te iei de cum arată Raisa, vezi că ești invidioasă oricum. Vezi că e mașină 8x8, deci
trage și la deal și la vale. Păi și tu cine ești, mă, tu? Mă, uite, ești tu cu mare, nici nu pot să zic, frate, în cuvinte. Cum e frumoasă, nu știi cum e tu frumoasă. Dacă ești invidioasă, poți să pleci. Deci pe Raisa ai putea să o scoți în oraș, dar pe mine nu, a? Nu, dar ce ești tu pentru mine? Ia-te-și mă tu aici, ia-te-și mă tu aici. Nu știu cea mai bună prietena ta? Ia zis că te bagi pe tine și pe ea. Ce? Nu, deci gata, deci de acum, gata, Adi, să știi că eu nu mai sunt prietenă cu tine, gata, am încheiat pe ea, deci nici să nu mai aud de tine. Și tu? Nimic, atâta. Ți-a fata. Da, bine. Deci nu se mai poate, frate, nu se mai poate. Mă, frate, cum frate, să iasă cu fata aia și cu mine? Nu, eu credeam că eu sunt cea mai bună prietenă a lui Adi, nu fata aia, deci nu știu, foarte tristă și nu mai vreau să mai vorbesc cu nimeni. O să mă duc acasă și o să mă bag în pat și o să plâng toată ziua și o să mănânc înghețată.